Frumoșii mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea generală pentru luna mai. Vom vorbi despre aspectul general al lunii și despre energia ta în această etalare. Și bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Hai să vedem aspectul general al lunii mai pentru lei. Care este el? Să avem un pic de răbdare pentru că vreau să iasă singură cartea. Ok. La voie despre iertare. Iertare și eliberare, dragii mei. Este o lună în care trebuie să faceți exerciții de eliberare cu adevărat. Pentru că eu știu aici, pe acest canal, foarte mulți dintre noi suntem, sau hai să spunem așa că avem o relație un pic mai intimă. Pentru că tarotul pe care îl facem pe acest canal este mai terapeutic. Îmi place mie să-l numesc pentru că asta e intenția mea, da? Și știu că unii dintre voi, într-adevăr, ați făcut un proces de eliberare, de iertare, ați reușit să depășiți ceva. Pentru că nu v-a fost ușoară ultima perioadă din viața voastră sau nu au fost ușori ultimii ani din viața voastră, însă mai există unii dintre voi care încă nu v-ați eliberat cu adevărat de ceva. Nu ați reușit să iertați și eu când vorbesc despre iertare nu e despre te iert pentru că mi-ai făcut un rău. Pentru mine iertarea nu înseamnă iert pe cineva care mi-a făcut un rău. Nu, eu nu iert. Nu doar tu pentru că ești leu, nici eu. Eu nu înțeleg iertarea ca fiind ok, accept și îți întorc celălalt obraz. Din punctul meu de vedere, asta cu iertarea înseamnă întorc celălalt obraz. Te-am lăsat să-mi dai o palmă odată și uite, întorc și partea cealaltă să-mi dai și pe partea aia altă o palmă. Nu, Doamne, Doamne ferește așa ceva. Nu e despre asta. Iertarea este despre a mă elibera eu să trăiesc liniștit, mă eliberez de tine, cel care mi-ai făcut rău, acceptând, nu să mă învinovățesc că ți-am dat voie să-mi faci rău, ci acceptând faptul că eu sunt mult mai important să trăiesc, nu să trăiesc, să mă liniștesc eliberându-mă de tine și de răul pe care mi l-ai făcut. Atât, nimic mai mult. Nu are legătură cu iertarea, nu are legătură cu du-te la biserică, pune-te în genunchi, fă mătănii și Doamne ajută-mă să iert. Nu e despre asta, vreau să înțelegeți odată conceptul iertării. Nu înseamnă să ne martirizăm, vai Doamne. Știți, umbla o frază pe Facebook la un moment dat, mi se pare, de genul, iartă-mă, Doamne, că nu mai știu cum era exact, în fine, nu, da, că bat și eu când pic câteodată, nu mai contează. Ideea este că ai nevoie să te eliberezi de ceva. Și aici avem, fă pasul către eliberare, punct, nu pot să spun altceva. Cu cât mai repede dai drumul acelei, aici am o pasăre colibri, cu cât mai repede eliberezi acel ceva din tine care nu te lasă să trăiești liniștit, cu atât mai repede probabil se va schimba viața ta. Hai să vedem. Pânzuratul, interesant. Poate ceea ce nu te lasă să... Au căzut foarte multe, nu vreau atâtea. Ceea ce nu te lasă să te eliberezi este mentalitatea ta. Poate că ar trebui să schimbi perspectiva, să privești acel ceva ce încă nu poți elibera dintr-o altă perspectivă, dintr-un alt unghi, de undeva de sus povestea. Dacă tu, de exemplu, ai avea, mie îmi place de multe ori să întreb și în privat când fac etalări, dacă tu ai avea un prieten care suferă și are o viață chinuitoare pe dinăuntru, să zicem așa, da? Sau o viață chinuită, că iar vorbesc anagramat, și îl vezi cât e de chinuit acel prieten, ce sfaturi i-ai da? I-ai da sfatul să încerce să privească de sus situația, să încerce să schimbe perspectiva acelei dureri.
și să înțeleagă de ce a trebuit să treacă prin ceea ce a trecut, prin acea suferință. Ce fel de sfaturi ai da unui prieten care ar fi în această situație în care ești tu, în care nu poți elibera? Cu cât eliberezi mai repede, cu atât vei înțelege și vei trăi mai în pace. Mie vine să spun, nu știu de ce îmi vine să spun pace. 10 de monede are legătură cu cineva din familia ta. Ori pentru că și are legătură cu ego-ul și cu controlul. Dragii mei, este foarte clar. Dacă tu din ego, ia uite, ego aici, ego și lupte de putere, dacă tu din ego, control și lupte de putere ai nevoie să menții în tine această, nu știu dacă e ură, poate fi obsesie într-un fel sau altul, și să nu te eliberezi de ea doar pentru că tu ai nevoie, ego-ul tău, nu tu, ego-ul tău are nevoie să dețină un fals control sau să-și dea o explicație că el are puterea, el deține puterea și are legătură cu ori un partener de viață, ori un părinte, ori un frate, un văr, nu contează cineva, un prieten drag, cum ar fi un prieten care tu îl consideri parte din familia ta. Deci aici, atâta timp cât încă ții acea, nu te eliberezi de acest ego care încearcă să dețină un control, tu nu vei putea avansa. Ia uite, diavolul, manipulare și conformism. Deci aici vorbim despre o obsesie. Unii dintre voi aveți o mare obsesie față de cineva din familia voastră. Fie el cine o fi. Nu contează cine e acest membru al familiei. Luna mai este pentru a gândi. A gândi ce vrei de fapt. Vrei o familie sau vrei să ai dreptate? Întreabă-ți ego-ul. Vrei stabilitate și armonie și tot ce... Aici te pune să gândești. Luna mai te pune să gândești. Vrei să fii fericit sau vrei să ai dreptate? Cam atât este fraza pentru voi și probabil că așa o să și intitulez acest video. Întreabă-te. Pentru că dacă tu nu eliberezi odată pentru totdeauna ceea ce ții în tine în legătură cu această persoană, acest membru al familiei tale, relația cu această persoană nu se va îmbunătăți. Nu va merge nicăieri, pentru că aici e vorba despre a face un alt pas. Da? A face un pas. Tu trebuie să faci pasul de a te elibera odată pentru totdeauna de acea manie de manipulare, de control, de obsesii, da? Pentru fiecare e diferit, avem diavolul aici, poate fi orice diavolul ăsta. Ego, tu știi, nimic, nu se va întâmpla niciun avans, nu se va întâmpla absolut nimic, situația va rămâne în aer cu acest membru al familiei atâta timp cât nu eliberezi ce ai de eliberat din tine. Hai să vedem energia ta. Regina de cupe. Energia ta este una, hai să o numim așa, împăciuitoare, este una sensibilă, aș spune. Și la berbec am văzut aceeași energie. Nu știu dacă ai de-a face cu un berbec. Vorbim aici despre faptul că energia ta este una influențată de emoțiile tale. Regina de cupe este atașată emoțional de o situație sau de o persoană. Este sensibilă emoțional sau este dependentă emoțional de cineva sau de ceva. Dacă tu nu te poți elibera, nu doar din cauza acestui ego care nu te lasă să fii fericit,
Nu te poți elibera emoțional sau nu te poți elibera de anumite emoții în legătură cu această persoană care poate, da, într-adevăr, pentru unii dintre voi poate a avut loc, au avut loc, nu spun că nu, lupte de putere, manipulări, minciuni, pe de o parte, pe cealaltă parte, adică și tu pe el, pe această persoană și ea pe tine și așa mai departe. Deci aici e ca și cum ne-am conformat, domne, am făcut așa pe zmei, eu odată, ălalt odată și ne-am tot învârtit într-un mare cerc de manipulare pe rând, așa, da? Însă, cu toate că au existat aceste lucruri, dacă nu se întâmplă o trezeală odată și să înțelegem că nu putem să o ținem langa toată viața noastră cu acest membru al familiei în aceeași context sau în același fel, e momentul să mă eliberez emoțional, e momentul să devin independent emoțional, e momentul să nu mai fiu atașat de tot felul de emoții sau de tot felul de persoane care poate aici, unde este independența ta ca persoană, unde ești tu în această ecuație. Pentru că de la ego foarte mare sări la sensibilitate și poate fi manipulare emoțională, poate fi, da? Unde ești în această ecuație? De-aia am simțit să te întreb, vrei să fii fericit sau vrei să ai dreptate? 7 de monede, ce așteptări ai tu? 9 de spade, sunt niște așteptări foarte exagerate. Tu exagerezi în ceva anume. Nu știu dacă e vorba despre acel fals control despre care vorbeam, nu știu dacă este vorba despre anumite rezultate pe care tu nu le vezi pentru că așteptările sunt foarte mari, ca și cum tu aștepți ca celălalt să vadă, vai Doamne ce chinuit ești tu. Eu nu zic că nu e ok să așteptăm ca celălalt să vadă suferința noastră, însă dacă o facem din poziție de sensibilitate, devenim, prin așteptările noastre și prin exagerarea gândurilor noastre, devenim manipulatori emoționali. Însă, când o facem dintr-o independență, maturitate emoțională, ca să spunem așa, când o facem dintr-o maturitate emoțională, așteptările sau rezultatele pe care le așteptăm, ne dăm seama că sunt exagerate. Adică eu îmi dau seama că îi cer prea mult acelei persoane. Analizează un pic, pentru că aici tu exagerezi în ceva. E mare jale în capul tău și e ca și cum, aoleu, niciodată nu vede, niciodată nu înțelege ce simt eu, niciodată nu dă explicațiile pe care pe mine să mă liniștească. Deci aici sunt anumite lucruri pe care tu îți faci așa un mare cacao mental în care te ții în continuare într-o situație de care nu te poți elibera, pentru că este un cerc exagerat al gândurilor tale în care ești extrem de obosit pentru că nu dormi noaptea bătându-ți capul cu toate felurile de scenarii pe care ți le faci tu. Ce faci cu toate astea? Până când vrei? Pentru că aici sponsoratul vine și îți arată de cât timp stai așa, cu capul în jos, de cât timp stai așa în situația asta. Și pentru ce? Pentru că luna mai este una care arată că trebuie să te eliberezi odată. Da? Mai privește odată din toate unghiurile tot coșmarul ăsta în care insiști să rămâi în legătură cu această persoană, cu acest membru al familiei tale. Analizează un pic, pentru că e vorba de a analiza. Analizezi ce simt, analizezi ce gândesc, analizezi ce văd eu și ce rezultate vreau eu să văd și poate concluzia la care ajungi este că ți-ai rupt capul degeaba. Pentru că nu se pupă nimic din ceea ce tu aici în mintea ta ai făcut ca scenarii. Nu are legătură cu realitatea, probabil. E o situație foarte toxică pentru tine, la nivel mental.
și bineînțeles că nu te ajută nici la nivel emoțional. Energia ta poate fi una de sensibilitate extremă pentru că nu se pupă rezultatele pe care le primești din partea acestei persoane cu rezultatele pe care tu le ai în capul tău. Asta e chinuiala prin care tu treci. E a ta, nu e a altcuiva. E ca și cum tu te lupți împotriva morilor de vânt cu ceva din viața ta sau în legătură cu un membru al familiei tale de care nu vrei să de care nu vrei să te eliberezi, nu vrei să te eliberezi de ceva, nu poți să ierți ceva ce ți-a făcut probabil această persoană, nu zic că nu ți-a făcut, poate da, pentru unii dintre voi, însă de ca și cum până când, gândește-te, până când și pentru ce? Pentru niște rezultate care e ca și cum rezultate care pe tine te satisface emoțional, însă nu sunt coerente. Nu sunt coerente. Aici e ca și cum odihnește-te. Ia-ți ceva timp pentru a te odihni, pentru că mintea ta te duce la multe exagerări. Îmi pare rău, dragă leu, nu pot să zic altceva. Nu pot să zic altceva. E vorba despre a vedea negru. Tu vezi totul negru. Și această stare mentală sau această viziune neagră sau acest coșmar pe care îl trăiești continuu nu te lasă să te eliberezi. Să poți trăi liniștit. E doar despre tine, nu e despre altcineva, îmi pare rău. Da, nu are cum să fie pentru toată lumea oricum. Vă pup, nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Ceau!